Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac rapid, ați văzut că de câteva zile n-am făcut ciorbă și vreau să fac o ciorbă de fasole verde, așa cu oase din astea de la cotlet de porc. Nu fac multă, să avem măcar 2 zile. Pun aici, am pus apă rece și pun la să fiarbă. Aici am puțină costiță din aia ce am făcut eu afumat, am opărit un pic, dar o pun tot aici ca să fiarbă cu oasele. O să le spumez oasele, pun puțină sare ca să mi-arunce spuma. Așa, și lăsăm să fiarbă. Am aici vreo 4 căței de usturoi, o ceapă. Am zarzavaturi din alea congelate și fasolea la fel, dar zarzavaturile le pun după ce carnea e aproape fiartă, că nu trebuie mult să fiarbă. O să pun și bulion, o să vă arăt eu cum fac. Tăiem ceapa ca să o avem pregătită, dar nu punem acum. Ceapa și usturoiul, nu călesc nimica, fierb numai. Și o să vreau să fac și ceva dulce, poate. Dar nici nu mai aduc robotul, o să frământ eu cu mâna. Așa, trebuie să tai și usturoiul mai mărunt. O să mai pun eu, dacă nu și la final, că fasolea verde iubește usturoiul. Am zis că am pe acolo o părită din asta și mie îmi place cu smântână, mă. La smântână nu o să pun în ea ca să putem să o mâncăm și a doua zi, să nu țacrească. O să ne punem în farfurie fiecare. Și am băgat foarte puțină afumătură, nu bag multă. Așa. Asta o avem pregătită și o lăsăm până să fiarbă carnea. Haideți că eu pregătesc acum pentru ceva dulce să fac. Și după aia o să vă arăt ce fac eu dulce. Trebuie ceva, ori clătite, ori ceva trebuie să facem. Pe lângă ciorbă, că nu fac altceva de mâncare astăzi. Mai avem și grătare de ieri, cine vrea, dar el vine de seară, el se bucură de o ciorbă. Revin. Haideți, dragile mele, am pus puțină făină, puțină, că nu vreau să fac multe, oricum. Deci fac foarte puține cornuri, dar să zic maxim 10 cornuri. Și o să le umplu cu gem de vișine sau cu Nutella, puteți să le umpleți. Așa. Pun un pliculeț de 7 grame de drojdie. Nu știu ce am cu mâna stângă, că nu pot să mi amurțește, dar nu știu de ce. Așa. Pun vreo 1, 2, 3, 4 linguri de zahăr. Fac aici un puțin cu lapte călduț. V-am zis că nu fac multe. Punem zahăr vanilat, pun 2. Deci astea le fac dulci, cornuri dulci. Așa, puțină esență de lămâie, ca să nu pun toată, că nu-i multă. Pun deocamdată 1, 2, 3 linguri de ulei și sare. Iar am luat din asta, am zis că nu mai pun, dar nu pot de ăsta de filmat să scot aia măruntă. Că știți cum se simte în aluat, în frământ.
Și aici o să pun un ou întreg și un albuș. Gălbenușul o să-l folosim pentru uns deasupra. Cam rece el, că a fost în frigider, dar așa. Și frământăm. Cât putem facem cu lingura. N-am mai adus robot. Și făină cât cuprinde. Să facem un aluat. Și lapte iară la fel puneți, eu să zic că am pus cam 250 de mililitri. N-am pus mai mult. Am zis nu mai aduc robotul pentru un pic de aluat. Mie nu-mi place și nu am loc să-l țin aici și nu-mi place să-l aduc dacă nu fac mai multe. Să zic mai multe feluri, prăjituri sau așa, nu-mi place. Cea mai puțină făină punem. Deci azi nu facem de post. Dar știți că tortul a ieșit foarte bun. Deci aseară au fost prietenii mei la mine ca să-mi aducă flori. Și atât de încântați au fost de... Mie că le-am trimis eu acasă, dar au zis că atât de fain au fost. Și acum mai pun un pic de ulei, opa, ca să mă adun aluatul. Și o să vă arăt cum arată aluatul. Asta de aia nu-mi place să fac cu mâna, din cauza că mi se lipește. Dar nu contează. Un aluat simplu. Deci v-am zis, nu facem aluat complicat. Un aluat cât se poate de simplu. Eu nici de aia și fac la ochi, nici nu mai întreabă rețetă. Și lăsăm la dospit. Vedeți, îl lăsați puțin mai moale. Haideți să mă spăl pe mână. Și la umplere, cu ce doriți, puteți să le umpleți. Cu brahat, cu gem, cu Nutella, cu ce doriți, puteți să le umpleți. Așa, acum eu le pun într-un sac de nylon cum fac de obicei, sau pungă, sau ce doriți. Și le lăsăm la dospit, cam o oră. Acum, depinde și cât aveți de cald în casă. La mine nu prea e așa cald în casă. Dar merge. Veniți dacă nu în lapumă sau în perină sau... Ok, haideți că revin, eu o las aici. Haideți că revin. Haideți, dragile mele, să vă arăt. Eu am pus puțină vegeta. Punem ceapa și usturoiul. Să legumele.
Așa, și lăsăm un pic să fiarbă. Eu le-am lăsat oasele cam o oră să fiarbă. Și lăsăm să fiarbă legumele un pic și după aia o să punem fasolea, că fasolea mea e opărită. Și atunci nu trebuie atâta de mult. Și o să vă arăt eu după aia. Haideți, dragile mele, să modelăm acum cornurile. Eu le-am lăsat cam 3 sfert de oră, cam așa. Da. Uitați ce fain o despit aluatul. Deci aluatul s-o năcrit, cum se spune. Așa se spune, deci se năcrește. Vedeți că e mai moale. Deci l-am lăsat mai moale un pic ca să iasă bune cornurile. Acum eu o să împart fiecare bucată. M-am zis că nu fac multe. Acum faceți câte doriți, dacă sunteți. Da, mie îmi plac cornurile tot timpul moi. Deci, cum să zic, proaspete, nu... Să fie proaspete. E ca cozonacul. Atunci mi-l place proaspăt, după aia nu mai mi-l. O să le umplu cu ce îmi dă vișine, cireșe, dar l-am ăsta, cred că de mulți ani. Am câteva, 1-2 mai mari și m-am zis că nu fac multe. Mă arăt eu cum le modelez. Am zis 10-11 bucăți. Nu fac mai mari. Mai multe și eu mai mari. Deci din cantitatea asta vă iasă 10 sigur. Așa. Hai să mă spăl, mă curăț pe mâini. Să luăm sucitorul, să luăm o foaie de foc, să punem în tavă. Și o să vă arăt cum le modelez. Vă arăt cum vreau eu să le tai. Dacă nu prea dacă vi se pare prea mari, puneți făină, prea lipicioase, puneți făină că nu se întâmplă nimic. Pe aluat. Așa. Acum eu tai aici așa. Deci nu tai până în capăt. Și punem gemul. M-am zis, uite, de foarte mulți ani gemul ăsta.
Așa, și îl punem în tavă. Hai să-mi aduc eu făina aici aproape. Și mai le lăsăm după aia puțin la dospit. Și o să le ungem cu ou și cu lapte. Așa. Deci nu tăiem până în capăt. Punem gem. Deci vă trebuie un gem mai scurs. Ăsta meu cred că e de cireșe. Închidem aici la capăt. Și avem ceva lângă ciorbă. De obicei mama mea făcea astea, știți când făcea din astea, făcea o ciorbă și marța. Că lunea totdeauna avea mâncare de duminica și marța tot timpul făcea ceva de aluat. Dar eu acum mi-era dor de o ciorbă. Mai ales și cu Nutella puteți să le umpleți. Că ea sunt mai bune, care vă place ciocolata. Ia să fie super faine. Și un aluat simplu. Eu dacă n-am ouă, fac și fără ouă, să știți, aluatul. Nu pun tot timpul ouă. Mai depinde cum am. Dacă nu am, nu pun. Să știți. Trebuie să le faceți de post și nu puneți ouă în aluat. Acum v-am și făcut prăjitura de post, ați văzut-o. Sper să nu de toate aici, să nu mai pun într-o tavă. Le mai înghesui eu, ce credeți? Chiar dacă se lipesc una de alta, n-are nimica.
Închidem aici, că numai ca să nu iasă gemul, dar oricum iasă. Haideți că eu le fac ca să nu vă țin și după aia vă arăt când e gata. Și uitați, dragile mele, deci așa arată. Le-am făcut așa ca să aibă loc toate. Asta l-am pus în lung ca să aibă loc toate. Și acum le lăsăm mai la dospit. Le pun aici ca să fie aproape mai de căldură și le lăsăm la dospit. Și când le dau cu ou, o să vă arăt eu când le dau cu ou înainte de cuptor. Dar nu le lăsăm mult, 15-20 de minute. Dar noi între timp dăm drumul la cuptor, știi? Dăm drumul la cuptor și mai bine să se încălzească. Și eu revin. Haideți, dragile mele, să pun și bulion. Pun din asta ce fac eu tot timpul. Dacă vreți mai roșie, puteți să puneți pastă de tomate sau așa și băgăm fasolea. Acum că fasolea e fiartă, o mai lăsăm vreo 10-15 minute să fiarbă împreună și o să vă arăt eu mai departe ce facem. Nu e multă, că nu e mare oala, dar sunt oasele astea multe. Să bag eu, cred că și pastă de roșii puțin. Ce mai am pe aici? Așa. Și lăsăm să fiarbă. O să văd eu de usturoi mai spre final. Sare nu cred că, foarte puțină mai pun sare. Nu pun multă, ca să nu fie prea sărată. Și mâncăm ciorbiți. Îmi place ciorba de fasole verde. Mai ales când e proaspăt, atunci, vai. E un deliciu când e fasolea în grădină. Așa. Și eu o să revin cu ciorba când o termin să vă arăt. Haideți, dragile mele, să vă arăt. Eu nu fac crântaș, dar fac o îngroșală. Așa, pun o lingură, hai să pun o lingură și un pic de făină și pun lapte. Și fac așa ca o îngroșală. Deci ca să nu fac prăjală, să ne fie rău sau așa, fac numai cu făină și cu lapte. Puteți să faceți și cu apă, deci nu trebuie neapărat cu lapte. Știți că pe timpuri se făcea rântaș, dar acum eu nu fac rântaș. Mie îmi place fără. Ce nu fac cu smântână, mai bine o fac, pun smântână în farfurie. Că Costel nu mâncă cu smântână. Mie îmi place cu smântână, el o mănâncă așa, simplu. Atât, și îngroșala asta o să o pun aici pe fasole și o las să fiarbă cât mai fierbe îngroșala asta. Deci nu fac ca să fac sos, dar să fie o țără, să nu fie, să fie legată un pic. Vedeți? Și lăsăm să fiarbă. Și iasă o minunată de ciorbă. Să aduc eu și
mărar să pun, pătrunjel o să pun. Hai să mă duc să mă duc mărarul. Acum verdețurile le puneți care doriți verdețurile. Nu-i neapărat să puneți ce pun eu. Deci ce vă place, aia puneți. Deci asta în partea Ardealului se face mult așa, cu îngroșala asta. Asta să-mi sparg mărarul că... Eu am mai avut oricum și țelin în... Vedeți? Că nu e groasă. Dar s-a făcut un pic mai sățoasă cum ar fi. Deci asta se făcea pe timpuri când... Ca să fie sătui copiii, știi? Așa. Haideți să gust eu un pic. Stai că e mai aici o linguriță. Și o să gust un pic de... Ce gust bun are. Am pus și leuștean. Și lăsăm să fiarbă acum. O să mai pun mărar. Nu, nu-mi place mărarul mult. Trebuie să mai fac eu și sos de mărar, că n-am făcut. Acum puneți verdeața, v-am zis, cât doriți și de care doriți. Și gata ciorba noastră de fasole. Lăsăm să fiarbă făina și gata. Și o să vă arăt rezultatul final. Haideți să le ungem acum. Eu nu pun nimica pe ele. Le las așa, simple. Dacă doriți, puteți să puneți susan, mac, ce doriți. Eu le las așa simple. Și le dăm la... Primăvara, vă zic eu drept, nu prea e de făcut dacă nu ai căldură în casă, aluaturi, dar trebuie să mâncăm și primăvara, nu? De la fix mi-a ajuns gălbenușul. Puteam eu să pun mai mult lapte, dar am zis că lasă, că e suficient. Ok. Și acum le dăm la cuptor, 180 de grade, până se rumenesc frumos. Și o să revin. Fetelor, uitați cum e, v-am zis că iasă gemul. Deci așa arată cornurile mele. Eu o să le acopăr un pic așa. Sunt coapte, sunt moi, uitați ce faine sunt. Ui, sunt coapte și de desubt, numai că a ieșit gemul. Le las mult, nu le las să se răcească așa, pentru că mi se lipește gemul și nu mai pot să-l iau atunci. Așa că o să vă arăt după ce să răcesc un pic, să le scot. Și uitați, dragile mele, așa arată ciorba mea de fasole. Deci a ieșit o bunătate. Deci puteți să încercați, dacă doriți cu smântână, puteți pune smântână sau o serviți așa, ca atare. Și o să revin și cu cornurile când sunt coapte, să vă arăt cum arată. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final la cornuri. Deci eu le-am făcut așa cu mult gem, că așa mi le plac. Dar uitați cât îți dă pufoase și de faine. Vedeți? Ce faine sunt. Sper să încercați rețeta. Rețeta oricum e super simplu și delicios. Vă mulțumim și o zi bună vă dorim. Bye, bye!